haideți să deschidem încă o dată, sau să redeschidem practic, încă o dată, în Matei, capitolul 27. Și aș vrea să citim o altă întrebare a lui Pilat, pusă Domnului Iisus Hristos. Fratele Daniel a citit o întrebare și eu o să o recitesc și pe cealaltă care a citit-o, dar recitim încă o întrebare, versetul 11 din 27 Matei. Iisus a înfățișat înaintea dregătorului, dregătorul a întrebat, ești tu împăratul iudeilor? Da, i-a răspuns Iisus, sunt. Și acum în versetul 22, Pilat le-a zis, dar ce să fac cu Iisus, care se numește Hristos? Să fie răstignit, i-au răspuns cu toții. Ca și fratele Daniel, cu toate că mi-este a doua oară când mă urc în fața dumneavoastră aici la acest ambon, anul trecut, până vară, într-o joi seara, m-am urcat aici odată, sunt din Bălen și eu, am și eu 4 copii, cum spunea fratele Daniel, 2 fete căsătorite, una la facultate aici în București la dumneavoastră și un prâsle acasă de vreo 12 ani. Și mă numesc Fănel sau Dan Ștefan, cum vreți să, și cu numele de familie. Și suntem aici în dimineața aceasta împreună cu dumneavoastră să ne bucurăm. Aș vrea să vă dau o veste diseară. Bineînțeles, noi am telefonat frații de aici, dacă ne primesc, vor veni încă 4 mașini din Bălen, adolescenți vor veni și tineri, pentru că și ei, copiii noștri, vor să vă vadă pe dumneavoastră, să se bucure cu dumneavoastră aici, cum era odată, ține-o minte când eram și eu de 18-19 ani, acum am 51, mult înainte. Da. Haideți să ne uităm puțin în cuvântul lui Dumnezeu. Vedeți, Pilat, înainte să pună întrebarea aceasta, ce să fac, a pus o întrebare care m-am uitat în cuvântul lui Dumnezeu și înainte să pui a doua întrebare, este bine să pui prima întrebare. Că dacă nu afli răspuns la prima, nu prea are valoare răspunsul la a doua. Și întrebarea lui Pilat este aceasta. Ce să fac? Întrebarea aceasta, dregătorul a întrebat, ești tu împăratul iudeilor? Și Domnul Iisus Hristos răspunde, da, sunt. Da, sunt. Dacă nu afli răspuns la prima întrebare, n-are rost să mai pui pe a doua. Vedeți, ca și mine, așa cum v-am spus, am avut copii mici și dumneavoastră care aveți copii mici, când ei o hârtie, o bacnotă, de exemplu, de 1 milion și îi dai în mâna unui copil 1 milion și în altă parte îi dai o bucată de ziar colorată, dacă el nu știe valoarea la milion, s-ar putea să o arunce, cum e la noi în curte, la sub pilostrie milionul și să rămână cu bucata de ziar crezând că asta are valoare. Sau dacă iei un om matur, noi zicem acum, face copii așa că n-au minte. Dacă iei un om matur și pui în față 5.000 de euro și Domnul Iisus Hristos s-ar putea să facă ca și copilul meu de un anișor, de un an. De ce fac oamenii lucrul acesta? De ce fac copiii în felul acesta? Sau de ce procedează în felul acesta? Știți de ce? Pentru că nu cunosc valoarea Domnului Iisus Hristos și pentru că diavolul le-a orbit ochii și mintea și inima să nu vadă, să nu înțeleagă, să nu priceapă, ei se uită la lucrurile materiale și spun că asta are valoare. Și atunci dă la o parte pe Domnul Iisus Hristos. Întrebarea aceasta, cine este El, Domnul Iisus Hristos? Pilat l-a întrebat, cine ești tu? Și știi cât de mult m-am bucurat când am citit aici că Pilat l-a întrebat direct pe Domnul Iisus Hristos, cine este El?
Știți cât de mult m-am bucurat? Pentru că atunci când întrebi pe Domnul Iisus Hristos, El îți spune sigur cine este El. Dacă întrebi pe alții, s-ar putea să spună alte bațagonii despre El. Dar Pilat l-a întrebat pe Domnul Iisus Hristos, cine ești tu? Și Domnul Iisus Hristos, prima dată când l-a întrebat, ești împăratul iudeilor? Și el i-a dat răspuns, da, sunt. Cine este Domnul Iisus Hristos? Vă aduceți aminte în Matei capitolul 3, când era Domnul Iisus Hristos undeva pe un mal, se deschide cerul și se aude un glas din cer, era vocea lui Dumnezeu și a zis așa despre Domnul Iisus Hristos. Acesta este Fiul meu preiubit. Cine este Domnul Iisus Hristos? El este Fiul lui Dumnezeu, aș putea spune, El este iubitul Tatălui Ceresc. El este favoritul Tatălui. Cine este Domnul Iisus Hristos? El este Creatorul meu și al dumneavoastră, este Creatorul Universului, a tot ce vedem și tot ce nu vedem. Domnul Iisus Hristos este Domnul Domnilor, este Împăratul Împăraților. Și Pilat are întrebarea aceasta. Cine ești tu? Ești tu ăsta care am auzit eu? Și Domnul Iisus Hristos îi dă răspuns. Și observați mare greșeala lui Pilat care este, cu a doua întrebare, nu se mai adresează Domnului Iisus Hristos. Cu a doua întrebare nu se mai adresează Domnului Iisus Hristos. Știți la cine se adresează? La niște oameni care îl urau pe Domnul Iisus Hristos. Pune o întrebare. Când întrebi pe cineva care urăște o persoană pe care tu o iubești și vrei să afli despre ea ceva, ce o să spună despre el? Ce o să spună? Ce a spus oamenii ăștia lui Pilat despre Domnul Iisus Hristos? De aceea marea greșeală a lui Pilat este că și cu a doua întrebare trebuia să vină tot la Domnul Iisus Hristos. Și el cu a doua întrebare se adresează oamenilor. Se adresează oamenilor și oamenii, așa cum am citit aici, oamenii l-au învățat să-l răstignească pe Domnul Iisus Hristos. Și versetul acesta pe care l-a citit și fratele 22 este o întrebare a unui om acum care credea că el este cel mai puternic. Este o întrebare a unui om care credea că el poate, îl are la mână și pe Dumnezeu. De aceea spune el Domnului Iisus Hristos, nu știi că am putere? Ce putere avem noi, fraților? Acum, dacă am merge puțin în istorie, unde e Pilat cu puterea lui astăzi? Sau unde e Hitler, unde e Ceaușescu, unde sunt oamenii ăștia cu putere? Unde sunt? Și unde e Domnul Iisus Hristos? Vedeți, ce bine era dacă Pilat mergea cu a doua întrebare tot la Domnul Iisus Hristos. Și Pilat este pus acum în fața unei alegeri. Avea, eu n-am citit aici, avea pe tâlharul în fața lui și avea pe Domnul Iisus Hristos. Este pus în fața unei alegeri. Pe cine au ales ei? Și Scriptura spune că pe Domnul Iisus Hristos, care are valoare și este o valoare, și o să vedem mai târziu, l-au respins sau l-a respins și a ales pe Baraba. Dragii mei, noi ca oameni suntem puși aproape în fiecare zi în fața unei alegeri. Și amintiți-vă dumneavoastră când eram noi băieți, cei care suntem mai în vârstă sau băieții care sunt acum aici. Amintiți-vă dumneavoastră când eram băieți. Noi așa că eram puși în fața unei alegeri, să-ți alegi o fată. Ca să-ți fie soție. Și în funcție de cum o alegeai atunci, îți tragi toată viața în funcție de cum o alegi atunci. Atenție! Eu am auzit băieți care plâng și astăzi, mai bine nu o luam. De ce? Pentru că n-am ales bine. N-am ales bine. Și știa că e necredincioasă. Și a luat-o. Că a zis că o iubesc ca Samson. Și acum plânge. Suntem pus în fața unei alegeri în fiecare zi. Sau dacă ești fată, ești pus în fața unei alegeri și alegi un băiat
Și dacă nu alegi bine, o să plângi și tu și o să plângă și părinții că mai târziu îi pui în brațe și un copil, na, creșteți-l voi. Și o să fii amărât și părinții pentru lucrul acesta. De ce? Pentru că n-ai știut cum să alegi. N-ai știut cum să alegi. Avem în fața noastră un om, avem pe Pilat. Pilat, omul acesta care are întrebarea aceasta, ce să fac cu Iisus? Pentru că am observat, la prima a primit răspuns și un răspuns pozitiv, un răspuns corect. Nu l-a contestat răspunsul acesta. A primit răspuns la întrebarea aceasta, cine ești tu? Dragii mei, să știți că Domnul Iisus Hristos e interesat ca noi să știm cine este El. E interesat de lucrul acesta, vă aduceți aminte? El întreabă odată ucenicii, cine zic oamenii că sunt eu? El e interesat ca oamenii să știe cine este El. Și e interesat ca și dumneata care ești azi aici să știi cine este Domnul Iisus Hristos. Că dacă nu știi, o să faci ca copilul acela. Arunci milionul în foc și o să oprești bucata de ziar. E interesat de lucrul acesta. Și spun ucenicii despre oameni ce zic, Petru și așa, Ilie și un proroc și așa mai departe. Dar apoi Domnul întreabă pe ei, dar voi cine ziceți că sunt? Și Petru spune așa, tu ești Hristosul. O, Doamne! Descoperă și aici lucrul acesta. Să știe toți cine ești tu. Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos se îndreaptă spre el și nu îi spune, nu-i adevărat. Nu-i spune așa. Dar știi ce a spus? Petre, nu că ești tu deștept. Nu că ești tu capacitat. Nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta. Știi de ce spun asta? Cei care suntem aici și l-am cunoscut cine este El, să nu ne lăudăm noi. Că și noi am fost altădată ca și ceilalți. Nu pentru asta, Petre, știi tu cine sunt eu, ci Dumnezeu Tatăl din cer ți-a descoperit lucrul acesta. Ce mă rog eu în dimineața aceasta aici, ca Dumnezeu Tatăl să descopere și la cei oameni, astăzi aici, care nu știu cine este Domnul Iisus Hristos, care nu-i cunosc valoarea Domnului Iisus Hristos. Nu cunosc cine este El. Dragii mei, Domnul Iisus Hristos este Dumnezeul Creator. El este acela care m-a creat pe mine și pe dumneavoastră. A creat pământul pe care noi stăm, universul pe care îl vedem și nu-l vedem. El este acela. De aceea, El are o valoare. Are o valoare Domnul Iisus Hristos. Să știți că Dumnezeu stă și se uită la omenire și știe că în Bălen este un Fănel pe strada Cutare, un Daniel pe strada Cutare, dumneavoastră pe ce stradă sunteți, la ce apartament sunteți, știe că există acolo o persoană, un suflet. Și Dumnezeu zice așa, până nu închide ochii sufletul ăsta, eu nu mă las până nu-i pun în față pe Hristos, pe Fiul meu. Nu mă las până nu-i pun în față, ca să văd ce o să facă El cu el. Nu mă las. Și Dumnezeu are în vedere ca până închidem noi ochii, ca să-ți spună pe Fiul Său în față, să vadă ce o să faci cu El, ce decizie iei cu El. Și dacă ne uităm pe paginile Scripturii, o să observăm că Dumnezeu a avut în vedere să nu scape niciunul. Și să-L pună în față pe Domnul Iisus Hristos în fața multor oameni. Și aș dori să arăt câteva nume de oameni care Dumnezeu a zis, vreau să-L pun pe Fiul meu în fața lor, să văd ce o să facă El cu El. Și amintea fratele de Irod. Irod l-a pus în față. Ce-a făcut Irod? Ce-a făcut Irod? Ce-a făcut Pilat? Ce fac atâția oameni cu Domnul Iisus Hristos? Vă aduceți aminte încă de la naștere? Vin niște magi și spun lui Irod cel mare despre Domnul Iisus Hristos și ăsta când află despre Domnul Iisus Hristos, știți ce decizie ia? Mă dau jos de pe tron și îl pun pe el în locul meu. Așa a zis. A zis, îl omor. Îl omor pe ăsta. Și Dumnezeu Tata din cer face în așa fel lucrurile ca să nu fie găsit Domnul Iisus Hristos, dar ăsta nu se lasă de decizie. Și omoară o grămadă de copii nevinovați de la 2 ani în jos, cu gând că îl va prinde și pe Domnul Iisus Hristos în față.
Dragii mei, este un exemplu de om negativ, care atunci când a auzit de Domnul Iisus Hristos a zis: îl omor, să nu faci parte din ăștia. Nu fă parte din oamenii aceștia. Ce să fac cu Iisus? Ce să fac cu Iisus? Este o întrebare. Ce să fac cu Iisus? Haideți înainte să mai dau câteva exemple. Ce să facem noi oamenii cu El, ca să ne fie mai ușor și să înțelegem, mai de să vedem ce a făcut El pentru noi. Ce a făcut El pentru noi? Ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru noi? Spune cuvântul, așa cum am amintit, El era Creator. El era Creator, El e Dumnezeu. Și pentru noi, El a zis așa: eu las cerul și mă duc în Valea Plângerii. Las cerul, las îngerii, las gloria, las slava și o să iau un trup ca lui Fănel, ca să pot sta în fața lui, ca să pot să-i vorbesc și el să mă audă, ca să pot să-i spun cât de mult îi iubesc. Și spune Scriptura că a luat un trup ca al nostru, dar fără păcat. De ce a luat trupul acesta? Tocmai pentru motivul acesta, ca să se poată apropia de noi. A luat un trup ca al nostru, s-a smerit, fraților, Dumnezeu, Creatorul, se smerește în fața noastră. A luat un trup și a venit aici pe pământul acesta și spune Scriptura că s-a făcut ascultător de Tatăl, bineînțeles, până la moarte și încă moarte de cruce. De ce, Doamne, faci Tu asta pentru mine? De ce faci Tu asta pentru mine? Pentru că sunt un om născut în păcat, sunt un om murdar, sunt un om plin de păcate, sunt un om care merit nu dragostea Ta, ci merit mânia Ta, merit iadul, nu raiul. De ce faci asta, Doamne? Și spune versetul 16 din Ioan: fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Lumea. Faci parte și dumneata și eu din lumea aceasta. A dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Ce a făcut El pentru noi? Păi El a părăsit cerul, a venit pe pământul acesta, a luat un trup ca al nostru, a luat păcătoșenia noastră, că știa că noi în starea aceasta 100% nu o să stăm în prezența lui Dumnezeu niciodată și o să mergem în iad, și a luat păcătoșenia noastră, a mers El cu ea pe cruce și acolo pe cruce plătește în locul meu și în locul dumneata vinovăția. Și acolo pe cruce, când era, strigă către Tatăl: Tată, iartă-i, căci nu știu ce fac. Iată ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru noi. Și Pilat are întrebarea aceasta: ce să fac cu El? Ce să fac cu El? Ce să fac cu El? Păi gândește-te bine ce a făcut El pentru tine. Gândește-te bine la lucrul acesta. Ce să fac cu El? Și așa cum spuneam, Dumnezeu nu se lasă, indiferent cine ești, până închizi ochii, să nu-ți spună măcar o dată în fața ta pe Domnul Iisus Hristos. Nu se va lăsa. Și așa cum spuneam despre Irod, îl a pus în față lui Irod. Și Irod a zis: îl omor. Apoi un alt Irod, Antipa, și ăsta când îl a pus în față și lui ăsta, nici ăsta n-a vrut să-l primească. Oameni negativi, oameni care, când pune Dumnezeu pe Fiul Său în fața lor, și ăștia erau păcătoși și pentru păcatele lor murise. Dar ei îl dau la o parte, îl resping, zicând probabil în mintea lor: n-are valoare Domnul Iisus Hristos. Oameni care resping pe Domnul Iisus Hristos și sunt mulți iroz în cuvântul lui Dumnezeu, care toți l-au resping. Și spunea fratele, într-o zi era în grupul Domnului Iisus Hristos, în aia 12, era și un Iuda. Îl avea și el pe Domnul Iisus Hristos lângă el, cum l-a avut și Petru, cum l-a avut și Ioan, cum l-a avut și Andrei și toți ceilalți. Și era și Iuda, care Dumnezeu i-l-a pus și el și lui în față. Și Iuda într-o zi se uită la 30 de arginți, se uită la Domnul Iisus Hristos și cred că a făcut exact ca un copil de un an. A zis: 30 de arginți au valoare, Domnul Iisus n-are valoare. Ce a făcut Iuda cu Domnul Iisus Hristos? L-a vândut. De ce? Pentru că nu l-a cunoscut.
Fariseii, preoții, ce au făcut cu Domnul Iisus Hristos? Și dacă citim capitolele acestea din Matei sau alte evanghelii, o să observăm că și oamenii aceștia și-au manifestat ura față de Domnul Iisus Hristos. Și pe paginile Scripturii, chiar norodul, spune Scriptura, că norodul rău influențat de oamenii aceștia răi, care urau pe Domnul Iisus Hristos, chiar și ei l-au respins pe Domnul Iisus Hristos. O altă categorie de oameni sunt gadarenii. Gadarenii, din interese materiale, au zis: Doamne, pleacă de la noi, că n-avem nevoie de tine. Noi avem interese materiale. Spunea odată un băiat, când îi spuneam de Domnul Iisus Hristos, el spunea așa: auzi, Fănele, eu nu dau vrabia din mână pe aia după gard. Eu îi spuneam de veșnicie, eu îi spuneam de rai și se uita la gunoaiele astea de pe pământ și spunea că nu dă vrabia din mână pe aia după gard. Și băiatul acesta în 2 săptămâni a avut un accident de mașină și a murit pe loc și a dat-o și pe aia. Întrebarea se pune: dacă îl primea pe Domnul Iisus Hristos? Că vedeți, tot ce avem noi, gadarenii ăștia care l-au respins pe Domnul din interese materiale, n-au gândit la lucrul acesta. Cum și băiatul acesta, prietenul meu, n-a gândit la lucrul acesta. De aceea e bine să ne gândim serios la Domnul Iisus Hristos, pentru că Domnul Iisus Hristos este o valoare. Și Dumnezeu l-a trimis pe pământ pentru că știa că noi avem nevoie de persoana aceasta. Avem nevoie de persoana aceasta. Avem nevoie de El mai mult ca de aer, fraților. Avem nevoie de Domnul Iisus Hristos. Și Scriptura arată alte persoane care Dumnezeu l-a pus în fața lor și oamenii aceștia n-au procedat ca ceilalți. De exemplu, Zacheu. Când Dumnezeu i-l-a pus în față pe Domnul Iisus Hristos, ce credeți că a făcut Zacheu? Spune Scriptura că l-a primit cu bucurie în casa lui. Ce diferență! Ce diferență între oamenii aceștia, femeia păcătoasă care a plâns la picioarele Domnului Iisus Hristos și ea l-a primit pe Domnul Iisus Hristos în inima ei. Și ea l-a primit. De aceea sunt mulți, mulți pe paginile Scripturii, multe persoane care arată Scriptura. Saul din Tars, prima dată l-a prigonit pe Domnul Iisus Hristos, că nu știa cine este el. Dar în momentul când a aflat cine-i Domnul Iisus Hristos, Saul din Tars, și l-a întrebat: cine ești tu, Doamne? Cine ești tu? Vedeți, până nu afli cine este Domnul Iisus Hristos, zici că n-ai nevoie de el. Și când i-a arătat Domnul Iisus Hristos cine este, omul acesta prigonitor al Domnului Iisus Hristos, dar și al bisericii lui, omul acesta, spune Scriptura, că a căzut cu fața la pământ și a întrebat așa: ce să fac, Doamne? Ești gata, dragul meu, în această zi să caz cu fața la pământ în fața acestui Mântuitor, în fața acestei persoane care ne-a iubit așa de mult și ne iubește în continuare așa de mult, așa cum suntem noi? Ești gata să caz cu fața la pământ și să spui: Doamne, ce să fac? Ce să fac? Tâlharul de pe cruce, iarăși, omul acesta care cred că n-a ascultat nicio predică, n-a citit niciodată Biblia. Știți care a fost Biblia lui? Aia din față, unde scria pe deasupra Domnului Iisus Hristos: Iisus Nazarineanu, împăratul iudeilor. Aia a fost toată Biblia lui. Și din 2 cuvinte, 2 propoziții sau o propoziție mai mare, omul acesta a înțeles cine-i Domnul Iisus Hristos. Și dacă a înțeles cine este el, a înțeles și cine este el personal. Și când înțelegi cine este Domnul Iisus Hristos, vedeți câtă diferență este. Omul acela a avut două propoziții, o propoziție mai lungă. A avut acolo și a înțeles cine este. Noi avem Biblia, ascultăm predici. Și tare greu înțelegem cine este Domnul Iisus Hristos. De aceea, tâlharul de pe cruce, când a înțeles cine este el și ce a făcut Domnul Iisus Hristos pentru el, și el și-a pus întrebarea în sinea lui: acum ce să fac? Ce să fac acum? Și când ăla îl bajocorea împreună cu el, celălalt colega lui, el s-a oprit din bajocură. Și e un lucru frumos când te oprești din bajocură. Și știi când te oprești? Te oprești când afli cine este el.
Și apoi se naște întrebarea în tine sau în mine, a cu ce să fac cu el? Și când s-a înțeles cine este el, s-a născut a doua întrebare ca și la Pilat. Ce să fac cu el? Când a văzut cine este el, a zis, Doamne, adu-ți aminte și de mine că sunt un păcătos. Adu-ți aminte și de mine! Ai milă de mine! Doamne, o să vin în împărăția ta! Spune Biblia, ce seamănă omul, aceea va secera. Dragul meu, dacă îl primești azi pe Domnul Iisus Hristos, și el o să te primească în cer. Dacă azi întorci spatele Domnului Iisus Hristos, și el o să-ți întoarcă spatele în cer. Dacă azi ce rușine cu el, cum spunea fratele, spune Biblia, și el se va rușina de tine. Ce seamănă omul, aceea va și secera. Nu o să-l pună Dumnezeu pe Fiul Său în veci în fața noastră. O să-l pună odată, o să-l pună de două ori, o să-l pună de trei ori, cum spune în cartea, în cuvântul lui Dumnezeu. Și probabil într-o zi o să zică, nu-l mai pun în fața lui ăsta, că ăsta s-a împietrit. Ăsta nu mai vrea. Nu mai vrea. Sau o să ai un accident de mașină, sau un stop cardiac, și la urmă nu mai ai șansă să ți-l mai pună Dumnezeu pe Fiul Său în față. Credeți lucrul acesta? Eu cred că poți să ai un stop cardiac. Unde stau eu, un Bălen, un vecin acolo, dormea cu soția în pat și s-a culcat râzând. Și dimineața la 5, când a pus ea mâna pe el, era rece. Și a început să strige la el. Și el nu mai răspundea. Poate să vină un moment din acesta și în viața noastră. Și dacă astăzi Dumnezeu ți-a pus în față pe Fiul Său, pe Răscumpărătorul, pe Mântuitorul, pe Salvatorul, și dacă astăzi îi întorci spatele, crezând că mai ai șansă, poate duminica viitoare, poate după ce te însori sau te măriți, sau nu știu ce gânduri ai, zici că mai ai șansă. De unde știi că mai ai șansă? De unde știi că mai ai șansă? De unde știi că nu o să se întâmple și cu dumneata cum s-a întâmplat cu omul acela în pat? De unde știi? De aceea spune cuvântul lui Dumnezeu, astăzi, dacă auziți glasul meu, nu vă împietriți inimile. Astăzi, când Dumnezeu ne-l pune în față pe Domnul Iisus Hristos, acceptă-L pe El în inimă. Dragii mei, am arătat două tipuri de oameni, unii care L-au respins, unii care L-au primit. Întrebarea mea este, în care coloană vrei să te aliniezi? În aia, la coloana care resping pe Domnul Iisus Hristos? Sau te încolonezi în coloana care, acelora care îl primesc pe Domnul Iisus Hristos? Îndemnul meu este în această zi să te încolonezi cu Zacheu, cu femeia păcătoasă, să te încolonezi cu atâtea și atâtea persoane din Biblie care n-am timp să le arăt, să te încolonezi cu toți aceia care s-au văzut păcătoși și l-au primit pe Domnul Iisus Hristos. Cea mai mare greșeală a lui Pilat, așa cum spuneam, este aceasta, căci cu a doua întrebare nu s-a dus tot la Domnul Iisus Hristos, și s-a dus la oameni. O femeie, pe nume Maria, a ascultat și ea Evanghelia și a ascultat că ea e păcătoasă, că ea e vinovată înaintea lui Dumnezeu și a dat seama de lucrul acesta și a dat seama în timpul când a ascultat Evanghelia că Fiul lui Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos, este trimesul Tatălui spre pentru ea, că e păcătoasă și că are nevoie de El să o mântuiască. Și așa cum spunea fratele, când s-a pus întrebarea în adunare, cine vrea să primească pe Domnul Iisus Hristos, femeia aceasta a ezitat, a tăcut și a zis, mă duc prima dată acasă să întreb și apoi să iau o decizie. Și se duce țața Maria, cum se zice la noi la țară, scuzați-mă, ca la țară, și întreabă pe țața Ioana și îi zice, auzi, fa, Ioano, auzi, eu am ascultat Evanghelia, am ascultat de Domnul Iisus Hristos, am ascultat că sunt păcătoasă,
Am ascultat că Fiul lui Dumnezeu, Domnul Iisuse, Mântuitorul nostru și al meu și al tău. Ia zi, Faioano, ce să fac eu? Să mă pocăiesc? Ce să fac? Și aia ce ai de gând să te prostești? Auzi, dacă te duci unde nu trebuie cu întrebarea. Ce ai fai de gând să te prostești? Stai cu minte, stai liniștită și nu te mai duci acolo niciodată. Și femeia aceasta a ascultat de Ioana. Pentru că așa este, ca și Pilat. Când nu pui întrebarea celui care poate să-ți răspundă ce să fac, imaginați-vă dacă Pilat se lucea la Domnul Iisus Hristos cu întrebarea aceasta, cum s-a dus cu prima. Ce credeți că îi spunea Domnul Iisus Hristos când el zicea, Doamne, ce să fac cu tine? Ce credeți că îi spunea Domnul Iisus Hristos? Știți ce îi spunea? Primește-mă în inima ta. Crede în mine și o să fii mântuit. Așa îi spunea Domnul Iisus Hristos. Și omul acesta era fericit și acum, Pilat. Dar pentru că n-a avut judecată și a plecat din fața Domnului Iisus Hristos, când i-a pus prima întrebare, și s-a îndreptat la oameni care îl urau pe Domnul Iisus Hristos, ăștia l-au îndrumat greșit. Și așa o să te îndrume și pe dumneata, dacă astăzi n-ai putere să zici în fața Domnului Iisus Hristos, Doamne, vreau și eu, că și eu sunt un păcătos. Și eu sunt un păcătos de nu știu câți ani. Nu știu câți ani ai, dar Dumnezeu știe. Sunt și eu un păcătos și sunt aici pe scaun și am atâtea păcate și am înțeles cine sunt eu, am înțeles cine ești tu, câtă valoare ai tu. De aceea și eu vreau să te primesc în inimă. Fraților, noi oamenii am ajuns fără minte. Scuzați-mă că zic așa. Noi am ajuns fără minte. Vă dau un exemplu de la noi din Bălen. Dacă mergi la noi în Bălen cu o căruță de băligar la poarta unui om și să-l ai și pe Domnul Iisus Hristos și zici, ia zi măi nene, ce vrei, căruța asta de băligar sau Domnul Iisus Hristos? Știi ce o să aleagă la noi oamenii în Bălen? Că noi suntem grădinari. Ce credeți că alege? A ajuns Domnul Iisus Hristos mai jos ca băligarul? Mai jos ca... Nu mai avem minte, fraților. Nu mai avem minte. Și vrei ca el, după ce mor, să te ducă în cer? Toată viața ai întors spatele? Vrei să te ducă în cer? Nu o să fie el vinovat. Când vei pune mâinile pe piept sau alții ți le vor pune și te vei pomeni în iad, nu o să fie vinovat că tu te duci în iad. Dumnezeu a avut grijă să-ți pună în față pe Fiul Său, pe Domnul Iisus Hristos. Ți-a arătat cine este El, ce a făcut El pentru tine, cine ești tu, ți-a arătat. Te-a îndemnat să iei decizie ca să-L primești, pentru că ți-a arătat că are valoare Fiul Lui, are valoare mai mult decât toate miliardele sau ce vreți dumneavoastră, tot aurul de pe pământul acesta, are valoare Domnul Iisus Hristos și ai întors spatele. Fraților, eu când am înțeles cine este Domnul Iisus Hristos, puteai să vii la mine cu tot aurul de pe pământul acesta și să mi-l pui în dreapta și pe Domnul Iisus Hristos aici, eu atunci am înțeles că ăsta n-are valoare și Domnul Iisus Hristos are valoare. De aceea l-am primit, pentru că am înțeles cine este El și ce a făcut El pentru mine și ce face El și acum pentru mine, că stă la dreapta Tatălui și mijlocește pentru mine, că avem slăbiciuni, fraților, avem slăbiciuni și se văd slăbiciunile în viețile noastre. De-aia stă El acolo. De aceea ce a făcut și ce face El pentru noi, Domnul Iisus Hristos. De aceea întrebarea mea este, ce vrei să faci cu Domnul Iisus Hristos? Vrei să-L primești pe Domnul Iisus Hristos? Vrei să-ți deschizi inima? Vedeți, la dumneavoastră nu e cu băligarul. La dumneavoastră e altceva aici în București. Dar aveți și dumneavoastră, ăla e tot băligar, știți? Pavel așa a zis odată. Toate le-am socotit ca un băligar, adică gunoi. Că ăla e gunoi, băligar. Toate le-am socotit ca un gunoi. Dragul meu, indiferent dacă ai mii de euro în dreapta, când ți se pune în față valoarea aceasta imensă, Domnul Iisus Hristos, nu te mai uita la gunoi. Uită-te la Domnul Iisus Hristos. Uită-te la acela care te-a iubit așa de mult și te dorește așa de mult, încât vrea să împartă cerul cu tine. Aș dori să închei cu o întâmplare. Se spune că odată un tânăr se ducea cu trenul în altă localitate, pentru că acolo trebuia să întâlnească mireasa lui și era nuntă acolo. Pe când era încă în gară, aștepta trenul, cineva a venit și i-a dat un tratat în mână și titlul acestui tratat scria așa: ce să fac cu Iisus? Și pentru că trenul venea, l-a băgat repede în buzunar, s-a urcat în tren
și s-a așezat într-un compartiment și pe furiș acolo, când erau ei acolo, l-a scos din buzunar încet, l-a citit și apoi s-a supărat, l-a rupt, a deschis geamul și l-a aruncat pe fereastră. Curentul a întors o bucățică, o fărâmă de hârtie, exact cu întrebarea, chiar în poala lui. Ce să fac cu Iisus? Cel repede l-a luat și l-a băgat în buzunar, să nu vadă el. L-a băgat în buzunar. S-a dus în localitatea respectivă, a început nunta, însă el era frământat de întrebarea aceasta. Ce să fac cu Iisus? Ce să fac cu Iisus? Ăia dansau, ăia beau, ăia se bucurau acolo. Mireasa lângă el îl vedea că e trist. El era frământat de întrebarea, ce să fac cu Iisus? S-a terminat nunta și apoi, așa e, cum e, când se termină nunta, se duc fiecare acasă, ea cu el s-a dus acasă și primul lucru pe care l-a întrebat când s-a dus acasă a fost acesta mireasa. Măi, te-am văzut trist, nu cumva ție îți pare rău sau ține caz că m-ai luat pe mine? Toată ziua te-am văzut trist. Și el spune, nu, dragă, nu de asta sunt trist. Și a băgat mâna în buzunar și a scos întrebarea. Uite de ce sunt trist eu. Și a explicat ce i s-a întâmplat. Pe mine mă frământă întrebarea aceasta. Ce să fac cu Iisus? Și a zice, nu-i nimic! Nu-i nimic! S-a dus repede în camera arăturată, a luat Biblia. Făcea parte din familie de credincioși, fata aceasta. A luat Biblia și a zis, lasă că a deschis-o și a zis așa, nu-i nimic, nu-i problemă. Lasă că știu ce să facem cu Iisus. Ne dăm de partea Domnului Iisus Hristos, a zis ea. Îl primim în familia noastră, că funia împletită în trei... Ea știa lucrul acesta, Dumnezeu a lucrat să o trezească și pe ea. Funia împletită în trei nu o să se rupă niciodată. Și a zis, îl primim pe Domnul Iisus Hristos în inima noastră. Haide să credem în El. Și ea, pentru că cunoștea Scriptura, îi deschidea versete de Scriptură. Haide să credem în El. Haide să-L primim în viața noastră. El să domnească în viața noastră. El să ne conducă în viața noastră. Și din ziua aceea, ei l-au primit pe Domnul Iisus Hristos în viața lor. Și căsnicia lor a fost o căsnicie fericită aici și cred că sunt fericit și în veșnicie. De aceea, acum în încheiere, aș vrea să arăt care sunt beneficiile pe care le are un păcătos când îl primește pe Domnul Iisus Hristos. Pentru că să știți că sunt niște beneficii care le ai. Sunt și părți negative, alea nu mai le arăt, care nu le ai dacă nu îl primești. Dar care sunt beneficiile care le are un păcătos când îl primește pe Domnul Iisus Hristos? Beneficiile lui Zacheu care era? Știți ce a spus Domnul Iisus Hristos? Am amintit adineaură. Astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta. Dar până să-l primească, ce era acolo? Era păcatul, era diavolul, era lumea, era iadul. Astăzi a intrat mântuirea în casa aceasta. Asta e un beneficiu, fraților. Scap de păcatele tale pe care le-ai avut până atunci și spune Scriptura că de vor fi roșii ca purpura, să fie negre, să fie cât de multe. Scriptura spune că le șterge cu sângele lui pe toate. Asta e un beneficiu. Cine crezi că poate să te scape de trecut? Cine? Dacă astăzi respingi pe Domnul Iisus. De aceea un alt beneficiu este că după ce mori, nu o să te duci în iad, ci te duci la Domnul Iisus Hristos. Vrei să-L primești pe Domnul Iisus Hristos? Vrei să spui în această zi, Doamne, și eu sunt un păcătos și o păcătoasă de atâția ani. Te rog, ai milă de mine. Te primesc și eu în inima mea. Dar, fraților, să știți că sunt două feluri de primiri. Unul îl primesc cu capul și unul îl primesc cu inima. Haideți să vă spun o întâmplare și cu aceasta închei. Un predicator, așa cum se spunea de dimineață la ora de zidire, vizita oamenii care frecventau biserica lui. Și s-a dus la o familie, la ușă, și când se sune la ușă, în apartament era o ceartă de mamă. Și plângere acolo, era bocet acolo. Și s-a uitat, nu cumva am greșit adresa? Nu greșise adresa. Și când se deschidă, zice, nu deschid, n-am cum să intru aici, nu cred că-s creștin. A plecat, între timp, bărbatul de acolo, care se certase cu soția și o bătuse, a ieșit afară să se potolească, apoi fratele s-a întors, a ascultat la ușă, a auzit că nu mai e gălăgie, a sunat și a apărut soția în ușă. Și fratele întreabă, locuiește Domnul Iisus în casa asta? Și a tăcut.
locuiește Domnul Iisus în casa asta. Și a tăcut. Apoi dânsul a plecat, a venit soțul și i-a zis, auzi, știi că a venit predicatorul pe la noi? Și ce a zis? M-a întrebat dacă locuiește Domnul Iisus în casă. Păi și tu nu ai spus că avem Biblie? Păi nu m-a întrebat asta. Păi și tu nu ai spus că noi mergem la adunare? Dar nu m-a întrebat nici asta. Tu nu ai spus că atunci când se trece trăistuța, noi punem bani în pungă acolo? Păi dar nu m-a întrebat asta. El m-a întrebat dacă locuiește Iisus în casa asta. Fraților, sunt două feluri de primiri. O primire cu capul și una cu inima. Imaginați-vă că la dumneavoastră, frate Ionel, vine o persoană care o cunoașteți, la dumneavoastră la apartament, și sună la ușă și zice așa, sunt, nu știu, o persoană, Gheorghe. A, Gheorghe, da, Gheorghe sunt, da, Gheorghe, da, dar nu-i deschis. Ia zi. Locuiește Iisus în casă. Dacă crezi în felul ăsta despre Domnul Iisus, că stă la ușa inimii și bate, spune Biblia, iată eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și nu zice, a, Iisus, da, știu, da, dar te las acolo, dar vii la adunare și las acolo și te cerți acasă, te bați acasă și înjuri și drăcui și fumezi și faci toate păcate, că ești creștin. Aia nu-i creștin, aia e o înșelăciune. De aceea, dacă vrei să locuiască Domnul Iisus Hristos ca în casa lui Zacheu, ca în casa Mariei și a lui Lazar din Betania, dacă vrei lucrul acesta, deschide astăzi inima la și spune, Doamne, m-am săturat de mine, m-am săturat de păcat, m-am săturat de diavol să tot mai mă păcălească, Doamne, am aflat cine ești și ce ai făcut pentru mine și vreau și eu acum să-ți deschid inima și să intri în viața mea și să locuiești, nu o zi, nu două, să locuiești până când mă vei lua la cer, să fiu cu tine și aici fericit și să fiu dincolo ca acea familie, funea împletită în trei, nu se rupe niciodată, amin. Amin.